făcut episoade de genul. Dacă vă plac episoadele cu Baldi, scrieți în comentarii. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Haideți să facem. Oh, hi. Welcome to my Da, o să vă arăt eu. O să fie... Aceștia sunt cei mai Now it's time for everybody's favorite subject doing fantastic. Good one. Good one. Nu cu botă. Așa, la următorul notebook să scrieți în comentarii acolo ce rezultat este la ultimul exercițiu de la al doilea notebook. Că este imposibil să vedeți. Problem 1. 0 minus 7 equals... M-am pus un pic pe gânduri că nu știam exercițiul. That's right. You're doing fantastic. Problem. Acum trebuie să fugim. Deci avem bănuțul pe Bully. Mamă. Mă, deschide-te. Da, tu nu vei pe aici. Dar cred că s-o bobâi jocul. Doamne fericire, e cam frică. Că nu ne-am văzut pe bune. Și o zi putăcioasă lui Baldi. No running in the hall. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Dacă vine Baldi, te omor, profesore. No. Deci mă enervează playtime la culme. Există cândva să fac playtime să dispară? Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Stai, mă. Am apăsat și eu. Scrieți în comentarii dacă știți cum să face să-mi instalez și eu modurile alea. Cu la bună știrea din nou. Now it's time for everybody's favorite good one. Problem 2. 3 plus 3. So, you're doing fantastic. Dar puteți un pic. You did great. Come here and get your prize. Dar nu se bombă, nu cum... Oh, stai că nu pot să... Eu să bun pentru că pot să iau soda. Un suc, ca să înțelegi. Și cu sucul acela tu să împingeți pe playtime pe bun. Problem 1. You're doing fantastic. Unde 4 Problem 2. Good one. Cârnațul este cârnațoș. Cârnațoș. Deci este super relevant. La playtime atunci. Relevant că eu nu știam că te resetează. Nu. Am intrat în clasă. Te mai pedepsește și dacă ai suc, dar noi n-avem suc. Costum eu. Uite, șoseta putăcioasă. Am văzut la clon. Deci dacă este iar playtime, eu turbez.
deci dacă alergam acum, am pus pe numerală și am pus și un stup. Nu. Scuzați-mă, n-am mai vorbit deloc. Nu. Mare cum, bă, eu am apăsat pe suc, nu știu ce are. Doamne ferește. 3 notebook-uri, bun. Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Oh, hi. Mai încercăm o dată. My school. Se zice că a treia oară cu noroc. Hai de măcar 5 notebook-uri să facem. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the 3 questions correctly, and you might get something special. Problem, you're doing fantastic. I can't believe it. You're incredible. Problem 3, great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem 1. 0 plus 6 equals. You're doing fantastic. Great job. That's right. Problem 3. Plus. Avem jocul, mulți uitați. O, vine. Ready? Go! 1, 2. Oops, you messed up. 1, 2, 3, 4. Nu, te turbezi cu playtime. Welcome to Man, that's a Baldi's good Basics in Education and Learning. That's me. O să mergem în primul dată dacă nu te munci. Dă să se încheie episodul. Dar este prea greu. Schoolhouse. Eu nu știu un nume care să ia toate notebook-urile, în Now afară it's de time Florina. for everybody's favorite subject. You got it. Problem 2. I can't believe it. You're incredible. Good one. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Bă, dar ce dedicare mai este? Problem 1. 3 minus 7 equals. You're doing fantastic. 6, da. Great job. That's N-ai cum să greșești. N-ai cum.